și robii tăi, care săvârșim intrarea și sfințirea acestei biserici, ridicată în numele Sfântului Apostol Filip. Fă-o de adevărată închipuirea preasfintei tale biserici, adică a trupului nostru, pe care prin prea lăudatul apostolul tău Pavel, încă și locaș și trup al Hristosului tău, ai învrednicit-o a se numi. Întărește biserica aceasta până la sfârșitul veacului, a fi întru tine neclintită și prea scădită. Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Stăpâne, Doamne, Dumnezeul nostru, care ai așezat în ceruri cetele și oștile îngerilor și ale arhanghelilor spre slujba slavei tale, fă ca împreună cu intrarea noastră să fie și intrarea Sfinților tăi îngeri, care împreună cu noi slujesc și împreună slăvesc stăpânirea ta. Că ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Ridicați căpetenii porțile voastre și vă ridicați voi pragurile cele veșnice și va intra Împăratul Slavei. Cine este acesta Împăratul Slavei? Domnul cel tare și puternic, Domnul cel tare în război, Domnul puterilor, acela este Împăratul Slavei. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne! Pe tine cea